Salut! Eu sunt Mia și sincer nu știu dacă vreți să mă vedeți sau nu. Chestii din viața mea, dintre astea doar că am o familie destul de ciudată. Adică totuși, stai un pic. Mama, de ce ți-o pui atâta? Păi, ce să vezi, fata mea? Eu am câștigat la loto. Cât ai câștigat? Păi, 5 lei! Îți dai seama ce avere? Da, foarte mare avere. Da, aici locuiesc eu. Camera mea este fix asta. Mi-am place, sincer. Însă... Este cineva acolo? Cine mai e? Mamă, vezi tu cine e? Eu mi-au micul dejun. Of, iar eu. Hai deodată, răspunde! Asta-i Ale, 100%. Ale, ce faci? Într-un sfârșit nu mai trebuie și eu să bat atâta la ușă. Haide. Vino. Of, eu vin. Mai sta în ușă de câte ori să zic. Cea mai bună prietena mea. Sincer, nu înțeleg cum de mie. E așa de frumoasă. Ei, da. Și tu ești. Da. Dar nebună? Ei, da. Nu sunt. Ba da, crede-mă. Of. Deci, da. Ea vine cam în fiecare zi în vizită la mine și să vă arăt ce facem. Vino, Ale, și tu. Vin. Imediat. Stai să facem aici de mâncare. De obicei, ori ne jucăm ori pe calculator, ori să... Ce faci aici? Păi, tu mi-ai zis să vin. Nu puteai să vii și tu mai lejer, să vii și tu să zici, uite, am venit. Ei, da, nu mai desfac și asta. Așa, ori noi stăm în pat și ne relaxăm toată ziua. Da, haide, vino și te rog, anunță-mă când vii. Mama, ce mai faci? Ce rapidă ești. Ce-ai pățit, mamă? Ei, draga mea, am făcut o mare greșeală. Ce greșeală ai făcut? M-am pus pe cântar. Și ai mers în bine, nu? Ei, nu mai fă glume din astea. Am îngrășat tocmai cu 20 de grame. Uite, ia mărul ăsta, sigur o să-ți treacă. E foarte dulce. Ei, lasă-mă cu merele tale. Ieși de aici. Deja așa sunt tristă. Ieși. Lasă-mă, eu plec. Să beau o gură de apă. Mama, să știi că apa nu-i pornită. Lasă-mă în pace! Ale, vino în cameră. Imediat vin. Și anunță-mă. Hai să ne jucăm. În fine, da, noi ne jucăm aici destule jocuri. Credeți-mă, avem aici... Uite! Ia ce pe YouTube-ul ăsta. Da, Ale, vino cu să vezi. Ia să mai fac ce trăznă mai găsit. Stai, serios! De când îmi doream să găsesc ăsta. Ia de-te, eu și eu să stau pe ăsta să mă mai uit. Oho, foarte interesant. Du-te, că eu vin și eu. Da. Despre ce vreau să mai zic, aici e dormitorul de oaspeți, ce mică bibliotecă, o baie. Aici dormitorul dita mai al mamei. Nu înțeleg ce face atâta în el. Eu măcar aveam ce să fac. Făceam parada modei,
Chiar știi, și la școală nu e prea bine, adică zău. Am o colegă care e insuportabilă, vă zic eu, din propria experiență. O cheamă, nici măcar nu știu de unde provine numele ăsta, Rexy. De unde? Nu știu. De ce? Din nou nu știu. Rexy. Nume ciudat de altfel. Oricum, sper că dacă mai vreți să mai vedeți viața, să spuneți și eu o să mai revin cu voi. Cu voi a fost uimitoarea Mia și pa, pa! Hei, uite ce am găsit! Ce ai mai găsit?